Atenție! Următorul videoclip conține activități stupide și periculoase. Nu încerca să reconstitui, recrea sau reîncarna oricare dintre următoarele provocări. Prevederea privitorului este recomandată. Hei, salut, sunt Elie! Astăzi îți fac provocări nebune 7! Mulți din voi ați crezut că în provocări nebune 6 eu am avut tatuaje pe mână. Deci astea nu era tatuaje, era niște desene desenate cu carioacele. Așa că stați cu mine. Eu personal nu vreau să am tatuaje pe corpul meu, dar așa să mă desenez câteodată îmi place și n-am nimic împotriva la asta. Înainte ca să fac provocările, vreau să promovez un canal. Pe băiatul ăsta îl cheamă Florenco și el tot este un vlogger. Florenco face challenges, provocări și alte videouri interesante, așa că nu uitați să intrați pe canalul lui și să vedeți ce are el acolo. Și să vă abonați, sigur. Deci hai să începem cu provocările. Te provoc să bei cola cu multă sare. Hai să facem asta. Iată cola noastră, eu am amestecat sarea foarte bine, așa că acum pot să o beau liniștit. Nu și, hai râdeți vă leacă, da? Sănătate vouă! Mă duc să beau ca de diavol. Următoarea provocare. Elie, te provoc să bei un pahar plin de soc de lămâie. Avem lămâile, hai să ne ducem să preparăm sucul. Iată sucul nostru de lămâie. Am încă o dată onoarea să vă zic sănătate. Te provoc să stai în cap și să bei apă. Hai să facem și provocarea asta. Mie chiar mi-e interesantă, să pot să beau apă cu capul în jos. Hai să încercăm. Uite! Dorin! E spinos! E spinos! S-a primit, o ieșit pe nas. Și противно. Elie, te-ai săturat de muștar? Te provoc să te berberești pe picioare. Baftă! Hai să facem și provocarea asta, că chiar că e nebună. I-am adus un culeoc pentru gunoi și chestia cu care eu am smărat pe picioare. Nu știu, hai să mă arat pe picioare. O leac chișcă! Este primul păr pe picioare. Parcă sunt pleșcat pe piciorul ăsta, na. Nu am berberit tot piciorul pentru că părul meu mă protejează de țânțari. Uitați-vă o provocare interesantă. Mănâncă muștar cu muștar. Avem aici muștar cu muștar. Uite. Deja. Iute. Următoarea provocare. Elie mănâncă 3 din cele mai acre bomboane pe care le poți găsi deodată. Succes! Ei, bomboane acre eu nu am pe acasă, nici în magazin nu am găsit, dar am bomboane de astea, se numește Fireballs și ele sunt foarte, foarte iuți. Așa că eu o să iau 3 bomboane și maxim una dacă o mănânci, atunci e strașnic. Dar 3, am și să vedem ce se întâmplă. De la bomboanele astea începi să stichești tătul ăla. Parcă am stângi în gură. Eu-s vampir! Și uite! Uite care! Prea iute! Ca donează câte o hârtie de wc la 5 oameni necunoscuți. Hai azi să fim darnici! Bună ziua, o hârtie de wc. Здрасте. Bună ziua, o hârtie de wc. Luați o hârtie de wc. Gratis azi. Gratis. Бесплатно. Не время. Не надо, не надо. Кому? Дали. Salut! Hârtie de wc. Gratis. Salut, o hârtie de wc. Da. E ok. Ce ai scuzat? Hârtie de wc? Gratis! Gratis! Hârtie de wc! Gratis! Hârtie de wc gratis! Hârtie de wc!
Hârtie de wiceu gratis. Hârtie de wiceu gratis. Nu, să strici apetitul. Bună ziua, hârtie de wiceu gratis. Te provoc să faci selfie cu o bătrână pe stradă. Hai, 1, 2, 3. Hai să vedeți că vă doare mâna. Hai, 1, 2, am un 3. Hai, 1, 2, 3. Super. Sunteți frumoasă azi. Hai, 1, 2, 3, uitați-vă. Zâmbiți, zâmbiți. Bună ziua, hai să facem un selfie. Hai, raz, 2, 3. Bucurite! Ah, uite țigară. Te provoc să pui piedici la oameni pe stradă. Haidem să facem și asta. Te provoc să mergi pe stradă și să ceri pe o fată în căsătorie. Succes! Ha, ha, ha! Haidem să facem și provocarea asta. Vreau să te cer pe tine în căsătorie. Tu ne registrezi acum? Da, în spate te căsătorești cu mine. Eu vreau pur și simplu momentul ăsta să-l înregistrăm, să-i pita de unul, nu? Nu. Îți cumpăr flori multe de astea. Păi eu deja am cine să-mi cumpere flori. Serios? M-ai rănit. M-ai trădat. Salut, cine vrea să căsătorească cu mine? Suntem deja căsătoriți. Deja? Da. Și nu-i doar. Da. Не повезло меня. Hai că vă iau câte o înghețată gratis azi. Nu vreați? E iactă. Hei, salut, mă numesc Ilie. Ce faci? Salut, stau. Nu vrei să te căsătorești cu mine? Am adus și o cameră, vreau să înregistrez momentul ăsta. Serios? Nu, eu am prieten. Cum? Dar îl suni, hai că eu am telefon minute nelimitate și îl suni și spui că gata, eu ne-am găsit pe altcineva. De ce? Nu, sorry. De ce? Hai, care e numărul de telefon? Spune că eu m-am Cum îl cheamă? Marina o cheamă. Cum? Marina, da. Marina, dar poți spui la grom, așa să văd. Nu. Hai, suni și spui că eu m-am răzgândit, bun? Nu. Cum te numești? Nela. Nela. Stai, așteaptă. Da, o să răspund. Cum îl cheamă? Alo? Salut, eu sunt cu prietena ta, adică fosta prietena ta, eu așa am cucerit-o și noi degrabă ne căsătorim. Serios? Da, serios, eu zic că mă iubești, așa? Nu. Cum nu? Și da, că când e nunta la noi? Niciodată. M-a predat. Nu mai ai spus că mă iubești acum. N-am mai spus. Hai, tu cum te numești? Marin. Îmi pare rău. Cred că te iubești pe tine. Nu și ai tu acolo, dar te iubește. Hai, păca! Marin, păca! Hai, păca! Să ai o zi bună! Hei, cam atât pe azi, sper că v-a plăcut acest video și dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să puneți un like, să distribuiți acest video și să vă abonați la canalul meu. Hei, eu nu primesc bani pe like-urile voastre, pur și simplu asta mi arată că voi apreciați ceea ce fac eu. Și asta pentru mine e foarte important când voi puneți un like. Eu văd că vouă vă place video ăsta și provocările astea și în genere ceea ce fac eu. Eu vă iubesc foarte mult și voi să aveți o săptămână cât mai faină. Pa, pa!